Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii mai. Acestea se aplică pentru toți cei care au soarele, ascendentul și luna în Berbec. Să vedem despre ce este vorba pentru voi dedicat. Dar înainte de toate, vreau să vă mulțumesc pentru faptul că sunteți parte din comunitate, pentru mesaje și suport, iar celor care sunteți aici pentru prima dată vă urez bine ați venit. Vă invit să apăsați butonul de like și să vă abonați dacă considerați că mesajele pe care le veți auzi au un aport important sau vă ajută în viețile voastre. Voi începe cu partea de tranzite astrologice, ulterior urmând să vedem care este energia în cărțile oracol și de tarot. Așadar, pentru Berbec, această lună va fi una despre reevaluarea planurilor de viitor. Vom avea influențe planetare în semnul Taurului, dar și în arhetipul Gemenilor. Pe 2 mai, Pluto, planeta care ne vorbește despre transformare, își începe perioada de retrogradare în Vărsător în casa 11-a. Asta înseamnă pentru voi planuri de viitor, grupuri de prieteni, grupuri sociale mari din care faceți parte, anturaj, ce idei, ce idealuri am și vreau să le pun în practică. În acest context, Pluto acum vă ajută să vă eliberați de atașamente, de lucrurile care vă încurcau. Voi voiați să faceți ceva, dar nu se întâmpla. Nu se întâmpla pentru că nu are nicio legătură ideea pe care o aveți voi cu planul vostru de viață și trebuie reevaluată. Trebuie să vă mai gândiți odată, să vă eliberați de lucrurile toxice sau de lucrurile care vă țin pe loc și să vă deschideți mai mult perspectiva, mai mult mintea, mai mult sufletul către ceea ce este cu adevărat important pentru voi și viitorul vostru. Este o retrogradare foarte importantă aici pentru voi și viitorul vostru, întrucât vor apărea situații pe care trebuie acum să le rezolvați, dar care vă vor împinge cumva în planul subtil către schimbare, o schimbare pe care fie nu știați cum să o faceți, fie căreia îi opuneați rezistență. Apoi pe 8 mai avem parte de luna nouă din Taur, din casa voastră a doua. Resurse financiare, stimă de sine, modul în care eu iubesc, ce prețuiesc eu, pe ce pun eu valoare, nutriție, sănătate, corp fizic. Am spus în clipul pentru luna plină din Scorpion că această lună nouă va activa prima etapă a conjuncției dintre Uranus și Jupiter. La nivel de plan financiar aici, mai ales pentru că în acest moment pentru voi aici se regăsește Soarele, se regăsește Jupiter, se regăsește Uranus, se regăsește Venus. Toată această influență în semnul Taurului vorbește despre voi, stima de sine și despre reorientare, despre adaptare, despre noutate în zona financiară sau a planului material. Resurse materiale, cum fac eu să trăiesc, nu doar să supraviețuiesc. Și aveți acum oportunitatea să vă trasați noi intenții, să reevaluați planurile de până acum sau să faceți o schimbare importantă și majoră în viața voastră. Și veți vedea că sub o formă sau alta apar niște situații aici de viață care vă împing, fie în mod direct, fie din planul subtil, să faceți niște schimbări importante. Pot apărea schimbări la locul de muncă, pot apărea schimbări în modul în care îmi câștig traiul, pot apărea schimbări de locație, schimbări de țară, tot soiul de evenimente care să mă aducă pe mine în locul potrivit, să fiu omul potrivit la locul potrivit. Pe 15 mai, planeta gândirii Mercur intră aici în casa a doua în Taur. Și veți vedea că dintr-o dată lucrurile vor fi mai simple sau voi veți avea o percepție mai clară. Totul va fi pragmatic, clar și realist. Asta va veni Mercur să facă aici. Să luăm lucrurile într-o manieră foarte simplă, să o luăm din aproape în aproape și să rezolvăm ceea ce am tot amânat. Atenție că Taurul este o energie fixă, este un semn de pământ și posibil pentru voi în ultimul an să fie adus fie procrastinare, lucruri lăsate așa să meargă de la sine fără prea multă voință și determinare, fie lucrurile să fi luat amploare foarte mult. În acest context și cu Pluto în perioada de retrogradare acolo, vă ajută energia momentului să luați o hotărâre importantă, foarte realistă. Ce vreau să fac de acum înainte? Vreau mai mulți bani, vreau să-mi fie bine, vreau să-mi asigur traiul, trebuie să fac ceva, trebuie să acționez. Dacă lucrurile merg bine, trebuie să stabilesc mai multe reguli, trebuie să fiu mai atent, trebuie să asigur anumite
lucruri și circumstanțe să-mi fie mie stabil pământul pe care calc. După 20 mai se schimbă energia, ne mutăm în casa a treia, în semnul Gemenilor, unde intră Soarele, unde se mută și Jupiter, unde intră și Venus. Zona comunicării, zona comunității, zona cartierului, zona studiului, a cercetării, zona dezvoltării și a evoluției personale, dar și a drumurilor pe distanțe scurte sau a familiei extinse. Pentru voi, cu Jupiter aici, pentru următorul an, va fi nevoie să fiți foarte vigilenți. Jupiter vă ajută să vă extindeți modul de a gândi, să vă înălțați, să cercetați, să deveniți mai înțelepți, să aveți acces la informații, să vă dezvoltați la nivel personal, dar și la nivel de plan fizic, în toate cele, să acumulați noi cunoștințe. Asta dacă și numai dacă depuneți un efort susținut pentru asta și în acest moment Mercur vă ajută să vedeți lucrurile mai simplu și mai clar, către ce mă îndrept, ce vreau să fac acum, poate către lucruri care au legătură cu copilăria voastră, care mi este talentul nativ, ce știu eu să fac încă din copilărie, la ce mă pricep eu și care este visul meu. Primul pas către visul meu este și fiecare dintre voi vă veți da seama. Aveți o șansă reală. Jupiter v-a stat în casa a doua un an de zile, acum se mută în Gemeni aici în casa a treia și ne ajută să ne schimbăm mentalitatea. Dacă mentalitatea noastră este una învechită, dacă nu vrem să evoluăm și ținem strâns de vechile obiceiuri, atunci Jupiter asta va accentua. Dacă noi totuși vrem să ieșim din cutiuță și vrem să ne dezvoltăm, să descoperim, să evoluăm, Jupiter ne va ajuta în această direcție. Mai ales pentru că pe 23 va avea loc și luna plină din Săgetător în opoziție cu această casă a treia unde veți avea o mare influență energetică. Iar casa a noua vorbește despre planul juridic, despre planul internațional, despre străinătate, despre elevare, studii aprofundate, despre a fi înțelept, despre credințe, religie și obiceiuri. O lună plină vine cu finalitate, vine cu o concluzie temporară sau permanentă pentru foarte mulți dintre voi și spune prin arhetipul Săgetătorului, al cărui guvernator este Jupiter de aici din casa a treia. Poate uită tot ce ai învățat și ia-o de la început sau este nevoie să mai pui o cărămidă pentru ca viitorul tău să fie așa cum tu ți-l imaginezi. Nu ai cum să faci planuri de viitor fără niște lucruri în plus. Ce-ți lipsește? Unde te mai poți dezvolta încă, indiferent de vârsta pe care o ai? Pot fi decizii despre relocare, despre întoarcerea din străinătate, despre comunicarea cu cineva care a întârziat să apară sau cu care ai întrerupt comunicarea în ultima perioadă. Pot fi niște chestiuni juridice, poate fi vorba despre niște acte, despre niște norme legislative asupra cărora acum revii sau trebuie să contribui sau trebuie să le faci, să intri într-o anume formă de legalitate. Poate fi și o cerere în căsătorie aici, să știți, poate fi orice ține de armonie, de religie, de spiritualitate sau vă schimbați perspectiva asupra modului în care informația circulă prin această lume. Este o energie puternică, este o lună foarte benefică pentru berbec, mai ales pentru că Mercur a fost în retrogradare în casa voastră întâi și v-a ajutat sau ne-a ajutat, pe unii da, pe unii nu, să ne reevaluăm puțin locul în lumea în care trăim, să ne identificăm mai bine dorințele proprii, dar și să ne poziționăm corect în cadrul social pe care îl avem acum. O șansă nouă de care puteți profita pe deplin. Mai este un aspect foarte important aici. Marte este în semnul Berbecului și în astrologia veche tradițională, după ce o planetă nu era vizibilă foarte mult timp, se folosea termenul de renaștere. Marte, guvernatorul Berbecului, în această lună renaște, după ce în ultimele 6-7 luni nu prea a fost vizibil pe bolta cerească, să spunem așa. Renaște în berbec, în casa voastră întâi, vă ajută, vă susține, să o luați de la început, să faceți niște lucruri, vă dă energie, este ca și când ar fi o injecție cu energie aici, o infuzie energetică majoră, să vă schimbați viața, să vă reevaluați planurile și la nivel financiar
dar și la nivel personal, la nivel de modalitate de gândire, că lucrurile pot fi mai bune, dar că este nevoie de puterea noastră ancestrală, înnăscută, să mutăm muntele din loc. Să vedem acum ce ne spun și cărțile oracol. Soarele. Soarele în Taur și soarele în Gemeni. Un soare în casa a doua aduce energie la nivel de plan material, plan financiar, creștere la nivel de plan financiar, resurse materiale pe care le am, pe care le pot încasa, și apoi soarele în Gemeni în casa a treia vorbește despre a fi vizibil, despre a avea energie să studiez, să citesc, să mă dezvolt, să fac niște drumuri, să pun la cale planuri noi, să-mi reevaluez planurile de viitor, poate să mă mut din cartierul în care sunt sau să mai achiziționez o casă, să-mi fac planuri de viitor, dar și de economii pentru unii dintre voi, să investesc. Acest soare aici poate veni cu investiții pentru voi. Și berbecul. Soare în berbec, forța brută a naturii să mutați muntele din loc. Ține doar de voi cum veți reuși să faceți aceste lucruri și de modalitatea prin care voi veți înțelege retrogradarea planetei Pluto în acest moment prezent. Este o ocazie unică, să știți, să faceți ceea ce vă doriți de foarte mult timp. Ce ne mai spune energia? Casa patra. Spațiul locativ, locul meu, să-mi găsesc locul sau ce fac, unde mă aflu, unde mă duc, al cui sunt, eu al cui sunt. Asta spune energia de acum. Zona de confort, de siguranță, familie și mai multă structură, mai multă organizare în locul în care sunt sau în conceptul de familie pe care eu îl am acum. În acest moment prezent, pentru că voi aveți în casa patra oracol, este vorba despre detașare, despre alinierea la noutate. Ceva în zona familiei se poate întâmpla sau aici se poate întâmpla ceva în casa voastră. Să se îmbunătățească, evident. Drumuri pentru achiziție de casă, un contract nou pe care îl pot semna pentru o casă. Sau este vorba despre trecut și despre părinți, despre a-mi câștiga în sfârșit dreptul de a fi eu însămi, despre a-mi găsi identitatea, despre a mă cunoaște mai bine. Poate fi mutarea dintr-o țară în alta, poate fi o casă nouă, așa cum am spus. Și energie. 28, numărul abundenței. Ceva nou, foarte bun. Pentru următorii 14 ani, atenție. 4 este totuși un număr care vorbește despre ordine, disciplină, lege, despre lucruri făcute pragmatic și Mercur vă ajută în casa a doua acum să gândiți pragmatic și foarte simplu, să vă gândiți dacă fac asta, ce deznodământ pot avea, dacă fac asta, ce se poate întâmpla și tot așa. Este o energie foarte bună și să știți că aceste tranzite se tot reiau în aceleași perioade din an, cumva, pentru ca noi să reușim acolo unde avem mici piedici. Poate fi mutarea cu cineva anume, poate fi ceva legat de părinții voștri care să implice o achiziție de casă sau pur și simplu energie să faceți ordine în viața voastră. Să vedem, în zona relațiilor avem pajul de cupe, în zona planului material avem 9 de monede și în zona planului emoțional 3 de cupe. Este o lună în care renașteți, este o lună în care vă veți simți din ce în ce mai bine. Pajul de cupe aici vine pentru cei singuri cu emoție, vine cu gânduri, cu optimism, că puteți fi bine fie pe cont propriu, fie că vă puteți găsi pe cineva, fie că sunt șanse să vă găsiți pe cineva. Aici este nevoia de a vă trasa o intenție clară la nivel de valoare, de stimă de sine, să vă prețuiți voi mai mult. Și atunci când voi vă prețuiți mai mult pe voi înșivă, veți vedea că și viața voastră devine mai stabilă și că pot apărea în viețile voastre oameni care să vă respecte, alături de care să aveți o relație, să aveți o viață de familie sănătoasă și armonioasă. Pentru voi aici se întrevede o idilă, o relație frumoasă, jucăușă și sinceră. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, pajul de cupe vine cu optimism, cu ideea că hai, reușim, parcă lucrurile se întâmplă pentru noi, devin mai ușoare. Poate fi vorba și despre o sarcină
Poate fi vorba despre o renaștere în relația voastră de cuplu, să aveți mai multă energie pentru casă sau veți vedea că veți fi mai apropiați unii de ceilalți. Voi și partenerul vostru, evident, sau voi și familia voastră veți face niște călătorii. Va fi o energie foarte benefică pentru ca voi să vă regenerați în această lună. Iar dacă sunteți în perioada de separare aici, s-ar putea unii dintre voi să alocați energie în această idee de împăcare cu cineva, dar să fiți un pic naivi. Și această energie a momentului prezent din luna mai vă spune: maturizează-te puțin, fii realist, fii pragmatic, chiar crezi că merită să-ți risipești viața așteptând? Regina de cupe, o lună plină de iubire pentru berbec. Puteți întâlni pe cineva. Dacă sunteți singuri, puteți în relația voastră de cuplu să aveți o lună minunată în care lucrurile sunt stabile, în care vă simțiți voi în funcție de percepția voastră stabili, iubiți, atrăgători, băgați în seamă. Și dacă sunteți în perioada de separare, vedeți că aici este un ideal la care voi visați. Și trebuie să reevaluați puțin aceste lucruri. Un 2 de spade care a apărut întors aduce această lună claritate. Mercur în Taur vă aduce claritate. 1 + 1 fac 2. Simplu, clar, scurt și la obiect. Dacă se întâmplă lucrurile bine, dacă nu, eu îmi văd de viața mea cu Marte acolo în casa întâi și știu ce am eu de făcut. Lasă ce fac ceilalți. Eu luna asta îmi fac planurile cumva singur și cine mi se alătură în această călătorie bine, cine nu, nu. Și 9 de bâte. Depășiți niște angoase sau va fi foarte clar, veți avea foarte mult curaj. Aici 2 de spade înseamnă luna în balanță. Nu știu ce să fac, mi-e teamă, am diverse provocări, incertitudine mult. Astfel că în luna mai veți fi mai siguri pe voi și vă va fi mai clar ce vă doriți să faceți, lângă cine vă doriți să fiți și care este deznodământul poveștii voastre. Veți vedea că lucrurile care până acum v-au încurcat din această lună pot dispărea dacă voi vă gândiți la asta, dacă voi lucrați în această direcție. Poate fi cineva care să-și ceară scuze unora dintre voi, să regrete. Poate fi cineva care vă iubește și tace și în această lună vă spune. Poate fi un partener mai deschis către comunicare în această lună. Și chimie, atracție, scânteie și pasiune. Este o lună în care, în zona aceasta emoțională, nu veți avea mari bătăi de cap. Evident, poate nu toți dintre voi, dar marea voastră majoritate. Este o lună pentru gândire, este o lună pentru iubire, dar este o lună foarte pragmatică. Este o lună în care cine trebuie să fie lângă voi, vine și stă. Și lucrurile vor fi foarte simple și asta vă va ajuta pe voi să luați niște hotărâri înțelepte, să vă fie foarte clar unde, cum și alături de cine merită să stați. În zona planului material, 9 de monede. Cu atâta energie în casa a doua a Taurului, vedeți, vorbește despre bani această arcană. Bani, stabilitate sau simt că trebuie să fac ceva pentru mine, pentru casa mea, pentru siguranța mea. Este convingerea că puteți, fie apar colaborări, fie puteți aplica la un nou serviciu, la o nouă slujbă, fie vă simțiți bine, învățați, faceți ordine în mintea voastră la nivel financiar. Uite, Fecioara, vă faceți calculele și vă pregătiți, învățați sau vă educați la nivel financiar. Puteți să o faceți dacă n-ați făcut-o până acum. 9 de monede este siguranță. Ia uite, 9 de monede cu 9 de monede. Dacă ați fost nesiguri, este vremea să vă faceți ordine. La nivel financiar, la serviciu, să vă fie foarte clar ce vreți să faceți, la ce vă pricepeți. Apar șanse și colaborări, dar trebuie voi să vă lămuriți la nivel mental către ce vă îndreptați. Poate fi o casă, poate fi absolut orice la nivel de reușită aici. 2 de monede. Niște hotărâri importante pe care le luați. Fie unii dintre voi lucrați de acasă și luați o hotărâre să schimbați acea activitate profesională, fie apar niște ocazii și vreți mai mulți bani și vă mai luați un serviciu în plus sau luați un fel de șansă să lucrați și de acasă. O hotărâre, o decizie, veți avea niște alegeri de făcut aici pentru a evita stresul. S-a încheiat, se încheie pentru voi un ciclu care a durat ceva timp cu Uranus și cu Jupiter acolo în casa a doua și în sfârșit aveți dreptul să alegeți, aveți șansa, aveți oportunitatea să alegeți.
Ceva mai bun. Și pajul de cupe. Ceva mai bun. Apar niște colaborări, apar idei, dar pe care le puteți pune în practică și pot fi foarte, foarte benefice pentru voi. Ia să vedem. Poate fi faptul că ați fost acasă cu un copil și nu puteați să vă mișcați și se încheie acea perioadă pentru că se aranjează lucrurile de așa formă încât acum să vă puteți mișca liberi. Sunt bani în plus aici. Este abundența pe care o puteți accesa, de care puteți beneficia și investiții exact cum am spus. Vă hotărâți să investiți în ceva, vă hotărâți să investiți în voi și vă faceți niște cursuri noi, vă înscrieți unii dintre voi la niște studii, la o facultate, începeți să învățați ceva, intrați într-un training, într-un curs de pregătire, pentru că o perioadă lungă de timp poate ați stagnat. De acum puteți avansa. Uite, a apărut întoarsă, on. De acum puteți avansa, s-a apăsat butonul. Ce înainte nu puteți face, de acum puteți face. Clar precum cristalul. În zona planului emoțional este o lună de bucurie. Este o lună în care vă veți simți și mai bine la nivel de sănătate. Este o lună în care, dacă gândurile voastre sunt optimiste, veți vedea că veți fi așa foarte ușori, precum un fulg. Armonie, o călătorie pe care o puteți face în această lună. Cavalerul de cupe, un drum pe care îl puteți face, o mașină pe care o puteți repara, cuvinte frumoase din partea celorlalți. Poate apărea aici cineva care să vă curteze, gândul cuiva aici este la voi, așa, mai din umbră, din afara casei. Există cineva care are sentimente pentru voi și care nu se va opri din a vă căuta. Chiar dacă acum nu o face, cineva vă privește de la distanță. Pentru alții dintre voi este armonie la voi în casă. Ia uite, pajul de cupe. Foarte multe cupe. Este o lună emoțională în care voi cu sufletul vostru vă regenerați. Înțelegeți o schemă a lucrurilor, înțelegeți niște lucruri. În primul rând, iubirea de sine, să știți. Ia uite, și regele de cupe. Vă veți simți din ce în ce mai bine, din ce în ce mai iubiți, din ce în ce mai apreciați sau pur și simplu va fi o lună în care hotărâți voi aceste lucruri. Fabuloasă energia. Cineva își poate cere scuze. În sfârșit, energia vă permite să vă apropiați de cineva cu care ați avut o relație, dar care poate a fost interzisă, să spunem. Declarații de iubire, puteți cunoaște pe cineva în relația voastră de lungă durată, lucrurile se așează mai frumos, mai clar și împăratul voi. La nivel emoțional, dacă voi vă stăpâniți emoțiile, toată lumea câștigă din asta, veți fi fericiți și împliniți. Talismanele, mă bucur și zâmbesc pentru că este o lună bună. Uite, o lună cu petreceri, o lună cu călătorii. A venit vremea să îndepărtați furia. Pentru unii dintre voi pot fi provocări cu plămânii, iar pentru alții dintre voi este vremea să vă eliberați de furie și de frustrări. Faceți ceva pentru a vă schimba viața, pentru că doar voi puteți. Amintiți-vă, Marte renaște în berbec, acolo, în casa voastră întâi. Marte renaște în berbec. Este o șansă. Este o șansă. Noi în permanență avem niște conjuncturi astrale care ne favorizează, câteodată pe unii, câteodată pe alții, atunci când este timpul, când este energia benefică. Asta este luna voastră, să începeți lucruri noi, să investiți în voi, să investiți în case, să faceți lucruri pe care înainte nu putea să le faceți. Să nu vă dați bătuți, uite o călătorie pe care o puteți face, romanță și iubire sau... Aici este vorba despre iubire de sine, este vorba despre niște studii, niște cursuri pe care le puteți face în străinătate, despre o concluzie pe care o puteți trage, despre alte culturi, despre străinătate, despre locurile natale. Ce avem aici? Moartea, transformarea, se transformă ceva. La nivel de spațiu locativ, la nivel de casă, puteți aduce niște îmbunătățiri, o vindecare, o curățenie majoră în casă, o mutare, da? Dintr-un loc într-altul, poate fi orice, o bucurie, vindecarea cuiva, vă simțiți bine la nivel fizic, oamenii, familia voastră se vor simți mai bine.
Dacă până acum ați simțit că sunteți pe loc, că s-a oprit timpul din această lună, lucrurile vor da năvală. Trebuie să fiți pregătiți pentru asta. Uite, începuturi. Este vorba despre emoție și gând. Vedeți? Apă și aer, emoție și gând, iubire de sine. Sau să-mi fie bine mie și celorlalți. Veți înceta un conflict interior. Veți fi foarte concentrați pe voi în această lună sau ați face bine să fiți, fără să vă mai intereseze ce fac ceilalți, pentru că risipiți energia în locurile nepotrivite. O mașină poate fi o călătorie în străinătate, poate fi reluarea unor conexiuni cu familia extinsă, verișori, frați, surori, cu care puneți țara la cale, acum vă faceți niște planuri noi de viitor. Cineva vă iubește, v-am spus că vă iubește, este cineva care este în viața voastră de ceva timp sau poate apărea cineva care vă iubește. Uite, bani mai mulți, ești binecuvântat la nivel financiar, dar șansele astea le faceți voi. Oportunitățile există, voi trebuie să le concretizați. O discuție cu cineva, se reia o comunicare cu cineva, se schimbă o comunicare cu cineva, vi se schimbă situația și la nivel financiar, dar și la nivel emoțional, să știți vouă. Se transformă furia în bucurie în luna asta, necazul în noroc, dar voi faceți aceste lucruri. Unii dintre voi sunteți foarte înzestrați să luați materia primă și să o transformați într-un produs. Uitați-vă la această calitate a voastră și avem două inițiale. G și T, urzeala tronurilor, puterea, împăratul. Uite că după o lungă perioadă de timp câștigați bătălie după bătălie și ajungeți în sfârșit să fiți recunoscuți. Este o diplomă, un merit, recunoașterea cuiva și iubirea cuiva pentru voi acum. Am totul sub control. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o lună minunată, plină de iubire și să ne reauzim cu bine data viitoare.